De când s-a născut pe pământ, misiunea lui a fost să transforme întunericul în lumină, războiul în pace, tulburarea în liniște și boala în sănătate. Și nu s-a oprit până la capăt, până când a făcut totul pentru omenire. Inspirați de el, vom crea contextul potrivit prin care să ducem mai departe misiunea lui Iisus Hristos de a educa și de a vindeca oamenii. Spitalul Oncologic Medex Târgu Mureș va fi locul unde teama se va transforma în pace, unde boala nu va mai avea umbre atât de crunte și unde speranța va triumfa în fața bolii. Situat pe un teren de 5,4 hectare, într-un cadru natural deosebit și având o suprafață construită desfășurată de peste 10.700 de metri pătrați, complexul va oferi pacienților săi un loc potrivit pentru a avea liniștea necesară pentru a se simți în siguranță. Infrastructura modernă și tehnologia de vârf vor întâmpina provocările complexe ale diagnosticării și tratamentului oncologic, oferind soluții personalizate și îngrijire la cele mai înalte standarde fiecărui pacient în parte. Dar ceea ce face cu adevărat Spitalul Oncologic Medex să strălucească sunt oamenii săi. Nu doar cei care lucrează acolo, ci și pacienții și familiile lor. În inima acestei instituții este comunitatea care se sprijină reciproc, oferindu-și speranță și curaj în momente dificile. Fiecare persoană care ne va trece pragul va fi tratată nu doar din punct de vedere fizic, ci și cu o doză considerabilă de empatie, încurajare autentică, sprijin emoțional, psihologic și spiritual. Spitalul Oncologic Medex nu va fi doar un loc potrivit de vindecare din punct de vedere medical, ci va fi un simbol al solidarității și al compasiunii umane. Pentru mulți, acesta va deveni un loc unde se împletesc povești de curaj și luptă, unde se va naște o nouă perspectivă asupra vieții, un loc unde speranța și-a recăpătat primul loc în suflet. Astfel, credem cu tărie că această instituție va deveni mai mult decât un spital. Va fi o binecuvântare, un simbol al rezistenței și al speranței că boala se poate birui. Așa cum El s-a născut, a trăit, a vindecat și apoi a biruit asupra morții, urmând exemplul Lui și noi vom face totul pentru viață.